Bună ziua, dragi prieteni! Vă mulțumesc pentru vizionare. Atunci când instalăm cartela SIM, trebuie să fim foarte atenți și să nu facem mișcări bruște. Ținem aici ușor și folosind cheița căutăm orificiul, să ducem și se apasă ușor. SIM 1 este în stânga, iar în dreapta SIM 2 sau cartelă de memorie. Inserăm cartela SIM cu zona de contact cu fața în jos.